Sunt de un ridicol fără margine acești oameni și, din păcate, îi împing către încălcarea legii pe oamenii lor din teritoriu. De aceea vă spuneam că motivul pentru care n-or să mă bată niciodată este că eu respect legea și atunci când nu mă avantajează. Iar ei înțeleg să-și facă legi funcție de interese, ceea ce îi va face să piardă din nou. Băsescu a prezentat și un memorandum adoptat de guvern în 7 august, referitor la actualizarea listelor electorale permanente pentru data de 29 iulie. Partidul decide, guvernul execută. Nu știu dacă vă aduceți aminte cu ce a început ședința de guvern din data de 7, de marți. Cu anunțul primului ministru dr. Ponta că nu se face recensământ. După ce s-au evacuat reprezentanții mass media, domniile lor au aprobat acest memorandum. Nu știu de ce nu îl fac public și trebuie să vin așa cu porumbelul de pe la guvern. Corect ar fi să fie făcut public, ca românii să știe ce face guvernul. Ghici, de la Antena 3. Serios, cineva de la Antena 3 mi l-a dat că ești pe acolo, cât un om de bună credință. Memorandumul este semnat de Radu Stroie, Mircea Dușa, Mariana Câmpeanu, pentru Victor Ponta, probabil un secretar de stat de la justiție, ministrul de externe Titus Corlățean și, desigur, aprobat de Victor Ponta, care cu câteva minute înainte spusese nu se face recensământ. În memorandumul prezentat de șeful suspendat al statului, se arată că guvernul le cere primarilor din țară date cu privire la 9 categorii de persoane. Mai exact, este vorba despre persoanele decedate, persoanele care și-au pierdut dreptul de a vota, persoanele care au obținut statutul de cetățean român cu domiciliul în străinătate, persoanele care au pierdut cetățenia română, persoanele al căror act de identitate a expirat și nu a fost reînnoit, persoanele care și-au schimbat domiciliul fără a fi radiate din lista localității rezidenței anterioare, persoanele care se identifică la un domiciliu într-un număr ce nu se corelează cu suprafața locuibilă și numărul de camere ale imobilului, persoanele care și-au schimbat numele prin căsătorie, divorț, pe cale administrativă și persoanele cu reședința domiciliul în străinătate. Traian Băsescu a spus că prin mini-recensământul pe care îl cere, USL intenționează să falsifice rezultatul referendumului sub semnătura primarilor.